toată lumea! Astăzi ne jucăm o de Minecraft nou și eu am strâns câteva diamante și mi-am făcut și o casă din bedrock. Dacă nu știți ce mi-apare, e ceva care, da, știu și eu. Și pot să vedeți voi, chiar voi, să dați un like și un subscribe și apăsați pe concluzie, adică să vă apară notificare. Nope. Ouch! Am un trident. Și cam atâtea am. Deci asta că am atâtea diamante am făcut, toate ele n-am luat cumva după creative. Le-am făcut, acum pot să fiu full diamond. Unde vreau? Fac armul la full diamond. Că am până mă enervează. Nu am schimbat. Da, uite. Mă cheamă și Steve 2, dacă nu știți. O să-mi pun tridentul ăsta în mână. Nu pot. Să-l pui pe YouTube, dar pe urmă să-l pun pe YouTube. Acum o să vă arăt cum o să dau eu pe creative. Dau aici. Am dat pe creative că vreau să iau ceva. Să enchantez. Și pe urmă ne jucăm Barbaclanța. Pe urmă să ne jucăm Granito cu un videoclip mai târziu, după ce o să postez video ăsta pe YouTube și pe urmă știți voi să fac tot. Da, dar nu să mă joc Granny. Da. Adică eu să mă joc și tu să zici salutare, prieteni. Da? Acum o să sparg diamantele non-stop. Am spart diamantul și trebuie să iau unul nou. Trebuie să mă duc să iau unul nou. Creative. Gata, am luat unul nou. Am luat un stack. Așa. Și da. Ce zici tu, da? Ce zici tu, da? Da. Și o să ne jucăm. O să ne jucăm cam Granny. După ce îl postează pe YouTube. Da, are dreptate. Andreea are dreptate. Acum am dat pe survival să-mi craftez niște pâine. Pâine? Da, pâine. Ce ai pâine? Adică mâncare, fân. Pâine? Pâine? Vrei să zici? Acum să iau. Mi-am făcut un steak. Îți dai seama că mi-am făcut un steak? Îmi iau pâine de mă enervează, îmi iau un steak. Dacă iau un steak. Am luat de stai un pic. Acum o să apăsăm pe X. Da, ba nu.
stec de pâine, că pe urmă o să mor de foame. Uita, eu sunt de caca ta. Fiindcă așa m-a pus și la urmă. Să fiu de dacă poate. Nu te doare puțică? Da. Nu te cred. Gata, mi-am făcut un stec. Mi-am făcut un stec de pâine. Uite, de pâine, da, e un stec de pâine. Aoleu, ce de gândit pâine. Ești aici, din inventarul meu. Așa. Ești. Acum, ce o să facem? O să bătăm monștri. Ei. Oi. Vrei să-mi dau foc? Unde merge? De ce? Mami, mai lasă-mă și pe mine. Tot tu vrei să te zgornească, să te dea afară. De ce nu vrei să mă asculti? Mai lasă-mă și pe mine. Vine la mine, tot vrei să Nu. A fost Că mama l-a făcut o gaură la Damian. What the fuck? Între patul meu. Fugi repede să iau un steak de diamante. Nu, noi, sabia mea, nu aveți voie să îmblați la ea, că e enchantată. E enchantată. Enchantată. Aici ce e? Piscina. Are apă? Da, uite. Mi-am luat eu după Creative și... Uite. Acum fugi repede acasă. Sunt pe survival și nu vreau să-mi pierd itemele. Ai închis ușa? Am închis-o. Ia să vă arăt unde am eu toate diamantele. Dar stați ca să iau un pickaxe. Nu. Bă, nu e aici. Nu e acolo. Nu e acolo. Nu mai știu unde le-am pus. Tu mai știi? Asta nu mă de la cap. Câte vieți ai? Am full vieți. Nu vezi? Vieți, eu zic. Câte ai? Uite, am full. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Am full vieți. Auzi? Asta mi coste să numere și tu, nu? Auzi? Descarcă niște jocuri ca să știe. Da. Până nu știe să numere, nu vede asta. Hai, descarcă un joc ca să știe să numere. Descarc, te rog. Hai, ce? Hai un pic. Ce? Hai acum. Nu mergem nicăieri, doar în cameră. Hai. Unde plecați? Nu plecăm. Așa. Auzi? Ce? Am 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Am 10 vieți. Auzi?
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17. Mai numărăm încă o dată ca să-ți dai seama. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17. Hai, dacă nu dacă nu vrei, ia, unde ți geaca? Uite geaca. Ai promis că o să fiu o dată bună, dacă unde? Hai mă, că am glumit. Ieșim afară să ne jucăm. Hai, mă repede, se cumpăre așa se. Bine, am glumit, mă, n-am glumit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Am glumit cu tine, nu să ne râde. Asta să fac. Mă teleportez. Pot să mă teleportez ca mândri părduri. Nu să vezi? Uite. Nu mai plânge. Uite, putem fix. Hai, uite că 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Mamă, mi-e foame de mor. hai să mergem la Cășin, Laura. Ia, ție, cum o să curge asta în spate? Asta. Ia. Am și eu ghiozdană. Cum este? Mă, cum o să măcar? Ia uite-mă ce bine este ea. Mie-mi stă bine. Ia uite-mă ce bine este. Uită-te. Bine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Am 10, vezi? Bă, Totul e la fel. Să strângem 100.000 de like-uri dacă putem. Mai târziu o să-mi fac un video despre Cartoon Cat. Și dacă nu strângem, și la următorul video cu Cartoon Cat, să strângem 1000 de like-uri, să strângem 1000 de like-uri, atâta vreau să zic. Și la următorul video cu Siren Head, să strângem 500.000 de like-uri. Să strângem 500.000 de like-uri la următorul video cu Siren Head. Să strângem 500.000 de like-uri cu video cu Siren Head, da? Am un... Uite-mă cum ați Neandrea, uite, de mâine. Nu, mă! Sunt atent! Fii atent ăsta. Că mi-am cumpărat un arc. Mi-am cumpărat un arc. Pune-mă în pat. Am un arc. Asta cu Uite, mi-am cumpărat un arc după un magazin. Hai că ne auzim data viitoare, că nu mai avem baterie și